nu strivesc corola de minuni a lumii și nu ucit cu mintea tainele ce le întâlnesc în calea mea, în flori, în ochi, pe buze ori morminte. Lumina altora sub urmă vraja de pătrutrusului ascuns, în adâncint întuneric. Dar eu cu lumina mea sporesc alumii taină și tot mai cum razele ei albe luna nu micșorează, ci tremurătoare mărește și mai tare taină nopții. Așa îmbogățesc eu întunecata zare, cu largi fiori de sfânt mister, și tot ce-i neînțeles se schimbă în neînțelesuri și mai mari sub ochii mei. Căci eu iubesc și ochi și flori și buze și mărmi. Bine ne-am reîntâlnit la ora de suflet. Au fost, bineînțeles, niște versuri de Lucian Blaga. Ești singur azi și împovărat de tine, de slavă și de visuri despățit. Dar ai rămas, iubitul meu, pentru mine, cu cât mai trist, cu atât mai îndrăgit. Bei vin mereu, ții sunt nopțile murdare, mai știi dacă trăiești cu adevărat. Și ochii-ți verzi, cu sfârcolitul de mare, mărturisesc că pace n-ai aflat. Invocă moartea, inima-ți nebună, afurițând al soartei pas greului. Și vântul de apus mi-aduce într-una din partea ta mustrări și rugi buhoi. Spre tine, iar, cum pot să fiu cu fierbinte? Sub cerul par aici, în țara mea. Știu doar să cânt și să-mi aduc aminte. Tu nici măcar atât n-ai cuteza. Tristeți sporind, trec zile fără veste, cerul răciun de dragul tău să fac. Iubirea mea atât de mare este, că n-ai putut nici tu să-i videac. Scrisoare de dor, rătăcită în pustiu, furtun de nisip iau aducerea minte. Aveam îngâiere de fluture viu și lacrima serii într-andre cuvinte. Am pus inocența din vise stânghere, crezind în iubire ca Dumnezeu. Altare de jertfă în patru înghere, pe tine din umbră, scultată ca Dumnezeu. Și în fie ce sară cu mirul durerii, scriam nostalgia pe pânză de vânt, cerșindu-i speranță mereu primăverii. Și-n taină, suflet, credeam în cuvânt. Azi toate iluzii închise pe veci, pe vrana iubirii, pe cetea uitării. Trimiseam scrisoarea pe alte păteci și în mine zizoare cu sevăietări. Ți-am spus cândva că eu nu o să mai plâng, dar straniu mă trădează ochiul stâng. Oftesc prelung și adorm în atul drept al inimii, acolo unde aștept să te revăd și un colaps general să prevestească marele final. Permite-mi să păstrez ceea ce sunt, destinul împățit la mănânt. Să nu fi trist pe mine, m-a ucis secunda în care am renunțat la vis, dar spune-i morții că natul stâng e viața mea cu tine de aia.
De ce se plângi când eu te port în gând? Simt lacrimile tale traversând ființa mea. Tu nu vezi cât mă dor absențele pe care le măsor cu ochii închiși. Tu nu auzi cum te strigă că vocii mei ne urce din va dărâma. Mai știi ce ne-am promis, cum să rămân și bila mea la vis. Și eu sunt trist, nu știi că te-mi lipsești. Dar te găsesc desculță din povești, plângând de fericire și împletind un dar refren cu râsul de colin. Cu mâna stânsă-ți, în stânga ți-am întors spre mine chipul. Sub cortul adormiților gutui. Și de-aș putea să-mi rup din ochi privirea, văzduhul serii mi-ar părea că prâi. Mi s-ar părea că deșlușesc prin crenge, zvelți mânători în arcuițile ei, din goana calului, cum subție arcul. O, tinde-ți mâna stângă către ei și stinge tu conturul lor de lemn subțire, pe care ramurile i-au aprins, suind sub nuanțe de cai repezi ce-au rătăcit cu timpul pe întins. Eu te privesc în ochi și în jur să șterg copacii, în ochii tăi cu lună mă răsfrâng. Și ai putea, uitând, să ne strivești în gene, dar chi puțin întorn. Stâng. Se rotește spiritul în toate și îmbârtă numele pe ram. El dintotdeauna le socoate, eu dintotdeauna parcam și lefuite în mine matematici. Niciun șir din taine nu-i destul să te ascundă strop între margini. Numărul meu viu și parcă nul. Unde-ți poți tu lumânarea peste mine? Unde vrei să treci? Doamne, ah! Mă lasă mare să trec umbrelor cărcate prin poteci și să aflu la întrebări răspunsul viața noastră între toate cei. Scânteiază-ți spiritul privirea munții nopții adormită în carul ei. La mișcarea lui foșnește valul pieptul între sare, mă încălzesc și întrebări uluitoare ce au avut, nimica nu găsesc. De atâta liniște furtuna întocmește nori la răsărit. Nu-i nici stea și nici o rază, luna cade în cal cu somn adâncit. Iar mirarea în suflet mă răsbește, îmi întreabă gândul ce-ar fi joc a ei, dar poate doar poveste. Fac din doi în doi alegorii ca menită iară a matematici să mă întoarcă de la nori la sud, pe sub pumnări. Dau grăbite pagini, ziua crește într-un mod absurd și într-un junghi. Tuz de întrebare, față în față, iarăși, trezesc eu cu mine. Doamne, cât de tare caut, atât iubesc. Se rotește spiritul în toate, își învârte verdele pe ram. Și astăzi știu de aur cum se coate, cifrele că am vis din nou să în capul scărilor, rămasam și nu mai recunosc grădina. E noapte, o noapte vigiorie, de pe care ar fi trecut lumina, prin ochii cei mai duși de visuri, prin inima cea mai blajină. E o noapte dulce, arungată dintr-un serai de vreo cadână. Un pas nu îndrăznesc, că de teamă să-mi rump farmecul uimirii. Se frânge umbra înduioșată pe locuri unde trandafirii s-aprind prin crengi, iar în alba toate și micșunările bătute par lacrimi mari și fineste mate prin tort de catifia cu sute. Și prin se bat un vânt, trezit umbralul și tot dulce la armă. Se platine crengile, iar umbra se platine și ea se farmă. Și în miniși pe drum scăpată, pe unde aiurit se abate, nu mai cunoști de spor, de mură sau de
scrol adevărat. Mi-i dor o noapte fermecată de nu știu ce mi-i dor, de aproape, parcă a trecut un pas, o șoaptă. Ușor ca scomodul pe ape, de vâsle întârziate în neguri de bătăriuri, ca fiorul bătăilor pripit de aripi, ce-și lasă pe atâncuri zbor. Atât și pentru astăzi a fost scrisul de Dimitri Angel, Shanti Milea, Nikita Stănescu, Liliana Trif, Angelina Rădrește, Ana Ahmatova și, așa cum v-am spus, Luceanu, până data viitoare, vă spun, vă rog, vă sărăci, vă respect. Right, right.